dimineața! Astăzi ne aflăm la pescăria la Micuțu, cea mai cunoscută pistă de concurs în circuitul de pescuit la Method Feeder din țară. Suntem pe Balta 2, o să facem o partidă de, să zicem, semi-antrenament, deoarece weekendul următor este Cupa Guru. Chiar dacă nu există aceeași presiune ca și într-un antrenament oficial, totuși câteva informații și câteva concluzii putem să tragem. Suntem pe standul 84, este un stand, să zic, aleator, totuși într-o zonă destul de bună a Bălții și încercăm astăzi un pescuit la Method Feeder destul de lejer, să zic așa. Peștii încep să sară în toate distanțele, însă focusul principal o să fie pescuitul în malul opus. O să facem un pescuit și pe vadul scurt, undeva în 30 de metri, o să sondez imediat să măsor exact distanța. Ca și abordare o să fie, cum vă ziceam, un pescuit atât în malul opus cât și pe vad, și ca și nadă o să folosesc Green Betaine, o să folosesc și High Protein Mix pentru a nădi puțin vadul și pentru a vedea dacă peștii răspund și pe vad. Bun, avem o partidă lejeră, să zic, de plăcere, dar în urma căreia sper să tragem câteva concluzii. Sperăm ca peștii să fie activi. Ne auzim pe parcursul partidei să vedem ce concluzii sau cum ajustăm abordarea în funcție de ce găsim în apă. Bun, am revenit. După ce am sondat, am identificat în 21 de metri o zonă foarte curată, pentru că nu suntem în competiție și nu suntem restricționați de un regulament. O să folosesc un coșuleț, nu știu dacă se vede, open end în ambele capete, deoarece nu vreau să pierd foarte mult timp cu nădirea, vreau doar să duc cantitatea de preț care mi-am pregătit-o în 5-6 coșuri, nu chiar coșulețe, în 5-6 coșuri de genul reușesc să-mi duc și mă pot apuca de pescuit. Revenit la jumatea zilei. După cum ați văzut în cadrele anterioare, peștii nu doar că se hrănesc, chiar se hrănesc foarte bine. Sperăm să nu fim întrerupți acum de încă o trăsătură. Avem trăsături și la 1 minut, la 2 minute. Ce am vrut eu să testez în primul rând este cum se hrănesc peștii cu cârlige mari. În principal eu folosesc cârlige de la Guru, Super XS-uri, care sunt foarte, să zic, nu știu, cunoscute în pescuitul de Method Feeder, însă nu știam exact la ce dimensiune să apelez. 14, 12, deja, după cum vedeți, e destul de cald afară, numărul 10. Se pare că chiar dacă am mărit treptat cârligul și am ajuns la numărul 10, peștii la fel s-au hrănit. Pe cârlig de 10 poți drill-ul să-l faci puțin mai agresiv, deoarece fiind cârlig mai mare nu există riscul să scapi, însă și cârligele de 12 la Super XS au o curbură foarte mare, sunt în multe cazuri echivalentul la numărul 10 de la alte branduri. Ca și echipament avem fix acum o trăsătură când eram pregătit să scot lanseta, să vă prezint echipamentul folosit.
Hai să vedem. Bățul folosit este un Trinis FX Accurate Feeder. Este unul dintre modelele mele preferate de Trinisuri de la producătorul Trabuco. Uitați ce frumos căpcean avem. Bun, și acum revenim la echipament. Okuma Inspira, o mulinetă de care eu sunt foarte mulțumit. Are și o construcție foarte, foarte robustă, cu tamburi din metal. Nu am avut probleme cu ea, o folosesc de mai bine de un sezon și un Method Preston 30 de grame. Cum ziceam, am schimbat și numărul 14 și numărul 12, dar nu am sesizat o rapiditate a trăsăturilor. În schimb, cu numărul 14 am scăpat cei mai mulți pești, dar și cu numărul 12 am avut, cred că 2 sau 3 pe care i-am scăpat. Cu numărul 10 am prins, cred că peste 10 crapi, fără să scap și fără să fiu foarte, foarte grijuliu în timpul drillului. Cam asta a fost pentru partida din această zi. Vă invit să vă abonați canalului de YouTube, să dați un like, eventual să lăsați un comentariu. Până data viitoare vă doresc fir întins și sper să ne vedem sănătoși în următorul video.